Părintele meu, cum să ai bani? Când mi dai? Mâine trebuie acum! Când? Nu trebuie mâine, mâine trebuie să mă duc să-i dau! Bă, bă, tu mi-ai mai... Îți dau la bani, dai jos, pula mea nu mai e de bani! Îți dau! Unde? Aici! Vreau să dea acolo național, că le dau și eu capacitatea. Dacă să plece de acolo.